Și-am zis să-mi notez undeva. Ce-ai pățit? Calculez. Și vrei să intri la a doua facultate? Și facultate. Economii, dar întâi termin-o pe asta. Helen, eu aici rezolv probleme serioase. Dar tu nu vezi, eu calculez comunalele. Și probleme serioase. N-ai ca și complici. Uite, iei suma asta, o scazi suma asta și îți dai suma asta și gata. Și greu aici. Dar procentele? Care procente? Fiecare bancă are procente pentru anumite facturi. Dar la noi în sat, când mă ducem să achit lumină, nu luau procente la primărie. Și normal, voi numai și lumină aveți în satul și ăla. Mă mir cum de o aveți. Dar aici uite câte-s. Ca tare, avem și lumină, și gaz, și apă caldă, și internet. Aha, și viceu. Numai cât asta? Numai la primărie. Hai gata, basta. Eu o să mă clarific și singură. A fost și mie. Da. Johnny, dar tu mâine după perechi și faci? Nu știu, dar și? Nu vrei să mergi cu mine până la bancă? Și vrei să iei vreun credit pe numele meu? Nici nu am două, n-ați primească. Ei, hai! Trebuie să achit comunalele. Bun, hai că merg. Dar voi ce faceți? Nu vreți să mergeți la film? Că singur ne urât și n-am pus să duci. Aha, ok, dar la ce oră? Hai peste 2 ore în parc. Aha, bine. Helen, îmbracă-te! Johnny ne-a invitat la film. Eu v-am invitat, eu aleg filmul, ne ducem la Fantastic. Care fantastic? Hai mă ghină unul cu bătăi, ceva jiu, ceva interesant. Numai la rău vă gândiți. Mai bine ducem la un film dramatic, de dragoste. Las că am fost data trecută la un film dramatic și eu m-am săturat de Nu dânsul. mai văzut Vezi, numai DiCaprio și nu știu cine. Arturcic? Cine-i fata asta? Și în genere, tu mi-ai spus că ești plecat pe știhotare. Cine ești? Fostul sau nu-i fostul? Poate că e fostul. Iubire? Cine-i scândura asta? Și ce vrei de la tine? Asta e o fostă colegă de mea de la facultate. Păi, hai du-te în mașină, eu am o șansă să vin. Vii, cu explicații. Da, cu 2 explicații dacă vrei. Tina, eu de mult am vrut să zic, dar noi nu mai suntem împreună. Eu asta am înțeles. Du-te de aici, n-am uite să văd. Și cu asta, Da, și lui doamna? domnișoară. Serios? Da, e viitoarea mea soție. La mine părinții au dat faliment și nu aveam bani, mașinile, mai scurt, e probleme mari. Da, tatăl e bogat, are clinică, veterinar. Da, văd. Și vin, pușor. Hai, bine să mândre. Succes. Și trebuie să schiloaba și ea. Și îi zic lui mama să trimite un sac de oase de porc. Nu știți. Hai că ne ducem la ce film vrei tu. Oricare. Bine, haide. Trebuie să fac praf de prost.